Mergi să respiri aer cu mine? Când noaptea-i cu lună, iubita îmi jură cu șoapte otrăvite, iubire nebună. Când noaptea-i cu lună, iubita îmi jură cu șoapte otrăvite, iubire nebună. Iubirea vieții tale mod. Cred că e punctul ăla verde s-ar putea. Da, da. Dacă aici trebuie să zâmbești. Îți dau mor după aia. Leașcă, leașcă. Evoluezi. Da. Evoluezi constant. Nu în capul tău. Bă, se mai înalt ca piciorul meu. Hai. Pe poză acum. Bravo, Ana. S-a făcut brusc mic. N-a ținut frâna. Hai să depanăm. Lasă-i ca jucăria. 3 minute. L-ai salvat. Aproape. Gata. A venit, a venit. Wow, ce frumos e în vale! Ce? Acolo e panorama de Dubai. Hei, Dorleț! Ale! Face ce face și cade cu jacheta mea ca să o rupă în cot. Râdătorul care spartă curul primul, știi?
Au, că... Nu mai filma. Nu te prinsei oricum nici acum. Data viitoare, hai, promite încă o tură. Nu, mă. Doamne, vreau să vă arăt că și-ți fac spagatul, da. Nu acum. Se gada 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 digi digi daga. Mișto. Daga digi digi duda. Dacă știi și tu. A căzut cu toiașul! A căzut cu toiașul! Iar mâine, dacă va fi soare, cum zice meteorologul nostru de serviciu, Zice domnul Jurcă. mamă, că e mă uit. Wow. Stai așa că nu vreau să mă mai scurt în numele. Bine, de se poate. Cred că aici. Doru? Da. Bățu, unde îl pusești? Îi dătui Ani, nu mai știu de. Uite cu ăla stai. E aici, vină. Păi dați-le încoace, nu le lăsăm înăuntru, nu? Hai, vină cu Hai, dă-le încoace, le scot aici, ușă, Doru. Voi intrăm în ușă. Hai, este și o... Făinucă? Ha? Făinuc? Ole. Băi, băi. Băi, băi. La mlăști. Behă, e ca un tractoraș. Ce o să meargă prima dată dintre legume? Ce o să meargă? Cine vrea? La tocană. Echipa 3 Michelin de la cauciucuri, nu? De la restaurante, lucrează în comun, frontal, pentru a obține rezultate Cris este cu ochii pe Doru, să nu cumva să intre în offside. Exact. Indiferent de rezultatul Asta e final. pun peste aici, e ok? Nu, vă Nu, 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 nu. Că Nu, ăla vine... Nu, altceva. Vine... separată, da. Pui aici peste dacă vrei. Dacă îți scot eu acum. Ăștia sunt toți cartofi, da? Da. Dorule, ești artist. Du hast. Am curățat Tehnică, cu afară. priviți tehnica. Un pic bun. Ai durat o jumătate. După o jumătate le-au toate înghețate. O să lăsați să fie minus. Minus 5 grade, nu știu de ce era. Omul din spate. Regizorul, zis scenaristul. Zis și. Mamă. Abia aștept lansarea, nu vor Zici că îți luminează creierul. nu vor mai fi bilete la Patria pentru... Salutare! Noi acum plecăm. Am mâncat, am făcut curat cât am putut. Sper că foarte ok chiar. Am dat cu motora. Doza de jos? Da, ok. Mulțumim frumos de găzduire. Genial la tine aceea la cabană. Și ne mai auzim să venim
Poate în primăvară, în vară sau cine știe, poate chiar iarna asta. Pa! Pa, căbănuță! A fost foarte drăguț. Superb chiar. De recomandat. Coliba la măști. Paranoia e mare, paranoia e mare. Drăguțenie, dacă pui mâna pe ea faci neci, știai? Da? Fetele galbene sunt ca să te atenționeze. Ei, lasă-mă în pace, sunt o trăbitoare. Așa mă apăr eu. Ăsta e jocul, oricât ar fi de rău, nu schimbăm locul. Tot mai aștepți un miracol încadrat ca avantaj. Te vei trezi că ești trimisul Domnului în șomaj. E jale, dai cu tunul după informații reale, iar răspunsul căutat n-o să-l găsești în manuale. Stai cu ochii plișați în tavan albastru când... Wow! Ești o actriță bună, poți să faci acum, filmezi. Da. Asta a fost doar o încercare. Poate și reușești. Hai, aici mai e o șansă. Profită. N-apar la fiecare pas, Ana, să știi. Da, dar apar cu multe timp. Păi, da, acum uite, mă aștept și nu o să apară. I-am rămas aici, n-au ce zici. Hai, mă! Ce crezi, am prins sau n-am prins? Normal. Retezatul vulcanul. Vulcanul de aici și așa. După o oră de coborât, ajuns la mașină. Paranoia e mare, paranoia e mare, paranoia e mare, paranoia e mare.